Sistemul de poziționare globală sau GPS-ul, după cum este cunoscut de majoritatea persoanelor, este o unealtă dezvoltată de către Armata Statelor Unite începând cu 1972 și care, în timp, a devenit indispensabilă pentru toată lumea. În momentul de față, utilitatea generală a GPS-ului constă în faptul că nimeni nu mai trebuie să aibă abilități de cartograf pentru a cunoaște locul în care se află. Însă, tehnologia GPS nu se limitează doar la comunicarea punctului actual în care te afli pe glob. Hai să-ți arăt și de ce. Iar dacă îți place acest videoclip, atunci dă-ne un like și un share ca să ne ajuți cu algoritmul YouTube, astfel încât videoclipul să ajungă la cât mai multe persoane. În acest videoclip voi vorbi despre tehnologia GPS în contextul a două mari ramuri industriale, care, atunci când le pui una lângă cealaltă, seamănă puțin cu apa și uleiul. Mă refer la agricultură și construcții. Dar, chiar dacă pare greu de crezut, există un aspect comun pe care îl vei afla mai târziu în videoclip. Pe baza conceptului și a tehnologiei GPS au luat ființă sisteme precum Nexus GPS Tracking. Aceste sisteme de monitorizare prin GPS combină mai multe funcționalități pentru a livra o soluție optimă atunci când ai nevoie de date exacte despre vehiculele din flota auto. În aplicația dezvoltată de noi, Nexus GPS Tracking, datele sunt obținute cu ajutorul echipamentelor care se montează direct pe vehicule. Datele colectate de aceste echipamente se împart în două categorii: date provenite din sistemul GPS și date provenite direct de la vehicule. Cu ajutorul acestor date, utilizatorii pot obține rapoarte despre locația și despre starea vehiculelor. Utilizatorii mai pot să creeze rute avansate sau să seteze alarme cu care se trimit notificări pe e-mail în funcție de anumite condiții. Am adus vorba mai devreme despre agricultură și despre construcții. Aceste două ramuri industriale nu par foarte asemănătoare, însă au ceva în comun. În ambele industrii se folosesc utilaje grele de mare tonaj. Asta înseamnă că, în cele două industrii, tehnologia de monitorizare prin GPS se utilizează în moduri similare. În primul rând, utilajele agricole și cele folosite în construcții se deplasează de cele mai multe ori doar în cadrul unui spațiu delimitat. În general, acesta este reprezentat de parcela de teren unde se construiește ceva sau în care se desfășoară activități agricole. În acest caz, trebuie să cunoaștem dacă utilajele sunt active în orele de program și dacă acestea se află în locul desemnat. Aici intervine monitorizarea prin GPS. În aplicația noastră, de exemplu, parcelele de teren pot fi setate ca puncte de interes. Odată setat punctul de interes, vei putea urmări pe hartă locația vehiculului și vei vedea dacă acesta se află sau nu în parcela desemnată. Însă, să stai să urmărești fiecare utilaj în parte nu este o soluție tocmai practică, așa că procesul poate să fie automatizat. O alarmă automată te va ajuta în acest sens. Continuând cu exemplul din aplicația Nexus GPS Tracking, iată ce poți face. Creezi o alarmă care îți va trimite o notificare pe e-mail de fiecare dată când unul sau mai multe vehicule vor părăsi parcela de teren pe care ar trebui să fie active. Mai există un punct de vedere, cel al economisirii combustibilului, iar în ambele cazuri, și în agricultură, dar și în construcții, consumul de combustibil variază în funcție de starea utilajului, dar mai ales de timpul în care utilajul a stat pornit. Cu ajutorul platformei și a echipamentelor de monitorizare prin GPS, vei putea observa cu atenție consumul actual al unui utilaj. Datele referitoare la consum te vor ajuta în momentul în care vei planifica celelalte activități care vor avea loc pe parcela de teren unde se vor utiliza vehiculele în cauză. Astfel, utilajele nu vor mai rămâne pornite pentru mai mult timp decât este nevoie. De asemenea, dacă un utilaj consumă mai mult combustibil decât ar trebui, îți vei da seama de acest lucru destul de ușor dacă monitorizezi în mod activ consumul de combustibil. În Nexus GPS Tracking, de exemplu, vei găsi rapoarte de consum în valori absolute, dar și rapoarte de variație. Consumul ridicat de combustibil poate să apară din cauza unor defecțiuni tehnice minore, dar care, la rândul lor, pot genera numeroase complicații. Și în acest caz, alarmele de care vorbeam mai devreme sunt foarte utile. Ele pot fi setate și pentru datele referitoare la consumul de combustibil. Astfel, tehnologia GPS îți oferă siguranța că vei reuși să întâmpini o varietate de situații cu reacțiile potrivite. Acestea sunt doar câteva exemple prin care am vrut să-ți arăt cât de importantă a devenit tehnologia GPS în lumea noastră și modul cum ea leagă două industrii care, aparent, nu au nimic în comun.
Deși GPS-ul este o invenție destul de recentă, aceasta are o poveste foarte interesantă în spate și nu ar fi drept să o rezum într-un singur videoclip. Așa că urmează să abordăm această discuție în videoclipuri viitoare în care voi continua să-ți arăt utilitatea GPS-ului din punctele de vedere ale altor industrii. Iar dacă în momentul ăsta ai în gestiune o flotă de mașini sau de utilaje și consideri că îți trebuie un sistem de monitorizare prin GPS ca să-ți ușurezi munca, atunci dă click pe linkul din descriere ca să afli mai multe detalii despre Nexus GPS Tracking. Îți transmit salutări și sper să ne auzim cu bine în următorul videoclip.